îmi este mai mereu frică de tot și de toate. Și cumva în același timp de absolut nimeni și nimic. Îmi simt mintea nefocusată și împrăștiată, dar în același timp ambițioasă și neînfricată. Mi-e frică să fiu cine sunt și în același timp uneori sunt cine mi-e frică să nu devin. Frică. Asta e ceea ce simt în permanență. Trebuie să mă conving mereu că nu mi-e frică, că lucrurile sunt în ordine, că nu am motive de incertitudine și totuși eu le văd la tot pasul în cele mai mici detalii. Mi-e frică că temerile mele se adeverească și atunci mă spăimând de dinainte, ca și cum asta ar putea să mă pregătească pentru momentul în care fricile mele s-ar adeveri. Dar chestia asta nu face decât să mă obosească și să-mi consume resursele. Și iată-mă aici, complet stoarsă de energie, de drumul de a ajunge în prezent.